Salutare și bine găsit! Astăzi facem o serie de survival. O serie. Putem să facem, dar haideți să vedem. Suntem ceva gen peaceful. Și nu o să ne îmbalăm. Uite și deja bine cu lemn. Episodul 1. Uitați și lemn de bărci. Trebuie să dați like la videoclipul ăsta pentru să fie 3 minute și nu cam mult. Așa. Ting table-uri. Ne facem un târnăcop. Asta e la îmbețe. Târnăcop. Târnăcop. Cu târnăcop, pentru că o să ne avem de târnăcop. Asta nu mi-am făcut. Să mai luăm o bucată de lemn. Mai avem sticuri. Mai avem o bucată de lemn. Mai ne trebuie. Susține. Dacă mai vreți următorul episod o să fie la cel puțin câteva vizionări. Cel puțin 2 vizionări. Atunci o să fie episodul top ne trebuie 2. Hai să facem. Să luăm lemnul ăsta de bărci. Sper că mă joc până acum. Te-am lag. Frate, nu. What the fuck is this? What is this?